Am ajuns și eu. Poate data viitoare Forța Steaua, că sunt numai dinamoviști pe aici. Am intrat în zona steliștilor, nu mai mi-e frică. Am mers un pic cu dinamoviști să vedem ce și cum. Și ei speră să nu ia multe în seara asta. Uite, băi! Fraților, am plecat la filmări, de fapt n-am plecat, ne-am adunat acum aici. Ăsta e managerul. Pregătiți-vă. Când se filmezi? Piesă de radio. Bolnavă de trenduri și senzații, e locul fără drepturi egale, unde deștepți observă și proștii fac observații. Cât mai vorbesc să duc, să chepții în spate, bine fac, le primesc și le duc pe toate. Fratele meu de la Galați, de la Iași. Ne-am unit aici toți. Ca să caut din nou și să mă ridic mai tare. Ca un erou, cu vorbă
Sau frate? Vă salut. Băi, am ajuns, nu știu unde sunt, suntem la filmări. Suntem în pădure. Ce dacă mai facem noi? Hai să fac. Pentru Alice și... Ocupat. Ninge cu zărăpăzeți. Cu 200-300 de minute la oră. 27 de kg de zăpadă. Suntem aici la Brazești. Și aici FCSB e numărul 1. Am ajuns. Sunt aici la... Am văzut Târgoviște la mod.